Ok, deci salutare tuturor, eu sunt Ahiro, am revenit cu un nou episod din seria noastră de Survival Game, salutări de friptură, ca de obicei, jucăm pe MCSG, că, pentru că și-a făcut rost și friptură de un cont premium și, da, să-i dăm drumul. Votează 2, votează 2. Mamă ce... Vote 2. Zap, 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 ia, parcur. Fac și eu aici parcur șmecher. Votarea ăștia la 4 mai mult. Par 72. Nu-i căruță, camerțanu. Auzi ce parcurs fac aici. A, ce vorbești, eu am mai profesionist, ia. O să sar de aici acolo. Pac, mamă. Unde ești, bă? O să fac parcur pe chesturi. Ce dracu e asta, vere? Cursă de cai. Mamă cât se băgară la 4, ești prost. Ce asta? Cursă de cai în pana mea. Ce că e, da, zi. Da, dar n-ai arc. Da. Ei, te fă după mine parcur. Hai că intrăm în 4. Intrăm în emisie. În emisie în 3, 2, 1. 4. Intrăm. Și că 3, 2, 4 intrăm. Ce dracu e asta? Oh, căcat, marș, mă. Unde ești? Mamă, suntem pe un stadion, vere? Ce? Suntem pe stadion. A, uite-te aici. Al doilea de lângă tine. Da, te văd. Hai, mă doare spatele. Bă, sărim, da? Da, mă, da. Un start extraordinar. Tu i-a dat un start destul de bun. Oh. Le lași pe toate, că văzui că erau de la de Iron. Fugi, Aha. frate, fugi. Unde? A, uite, sunt în spate. Și am și un gold snake-ul. Ui. Sabie! Hai, dă-te dracu de om. Hai că am și pentru tine. Aruncă ceva jos. Aruncă să-l batem pe ăla. Aruncă aici. Hai, că avem un start extraordinar, Ia doamne. uite. A, săgeți. Stai că mă duc de la asta de aici. O sabie. A, da, o luai eu. Păi am și o sabie. Păi, bravo. Hai. Am mâncare când îți trebuie, am mâncare cu grămada. Hai. Mamă, meciul ăsta e bun, rău de tot. Îl dăm, da? Dacă nu te scoate iară. Uite-l. Iau ce stă ăsta. Nu, că l-o ăsta. Lo, dar nu mai prinzi. Hai bă, hai să ieșim din arenă, vină după mine. Hai că pe aici vreau. Uite aici, un ce sus, îl văzuși? Da. Bă, nu, că e capcană, nu-i capcană. Dă-i tu și uite, dă-i din nou. E capcană, lasă. Ia, păi dai tu. A, A, dă-i. vezi că vine Dă-i. unul, vezi că vine unul. Hai tu, Hristos, dai mă! Fugi, Hai. lasă-l. Bă, deschide tu, că zi. Deschide tu. A, e trap chest. Hai. Nimă. Hai, fraier. Hai că am o cască pentru tine. Ai vreo platoșă pentru mine? De piele, de... Da, ia uite aici. N-au cască. Hai mă, hai. Stai așa să mănânc și eu ceva. Mamă. Hai. O, văzui băț. Uite aici. Oh, am și un băț. Și niște mâncare iară. Vrei să nu sari jos. Bă, vreau dați o grămadă de... A, uite, văzui un chest. Văzui și vreun chest? Eu găsi un chest. Eu ieși acolo, zi. În arenă? Nu, de fapt, arena, dar... Știi, ieși pe scaune, cum ar veni, știi?
A, da, păi eu sunt după tine, vere, dar și eu sunt pe scaune. Numai că eu găsesc o grămadă de chestii bune. Și eu, Așa, un am iron. o undiță. Și eu pot să iau undiță, dar nu o iau că nu știu să folosesc. Bă, tu ești asta de sub mine? Ce, mă? Nu, e unul sub mine, fac. De imediat, mă duc la el imediat. Bate-l. Mi-ar trebui un arc. Dă-te drept. Mor, era să mor. Muriș. Nu. Bine făcuși. Că te băteam dacă mureai. Stăteai spectate pe mine, nu renunțam eu la așa meci. Îl văd pe unul, vere. Ma, Ce? veni aici, așa, știi, la noroc și găsi o grămadă de iteme pe jos. Arunc, nu-mi trebuie, nu-mi trebuie, nu-mi trebuie. Opa! Ce? Vai de cap, te umplui. Am o grămadă de chestii bune. Muri aici unul ca un fraier și... Unde? Într-o baie? Da, Acolo muri eu. muriș. Nu mă. Normal. Normal Da, că mă. muriș. Da, taci, hai, continuă meciul. Stai așa să arunc tot ce nu-mi trebuie. Și cred că le și dau foc. Că e mă ești unul. Ce prost ești. N-am cu ce le da foc. A, ba da. E ca lumea. Stai spectate pe mine? Păi nu, că mă scoasă automat. Hai, lasă că stăm acolo. Continuă meciul. Aia fac. Cum poți vede să mori așa ca un cretin? Da, voi dai și mie un leu. Hai, vede, nu mai găsesc și o platoșă. Mă, e nor. Cu ce să arunc eu aici? Cu o săgeată. Ma. Bă, ce faci? Bine, tu? Bine. Mamă, bă, vere, mă oftică deja. Faptul că nu găsesc nicio platoșă mai bună. Foarte enervant. Oricum, uite un chest. Nimic, îl iau pe ăsta așa. Le combinăm. Le combinăm. Lua și sabia de piatră la mine. Da. Abia cam multe chestii, mă. Îl omorâsem pe ăla. Omorâsem cu 2 inimi și ne va murit. Trebuie să-i cu o săgeată într-unul și nu știe de unde veni. Da, fug că-s 2. Atâta mai trebuie bătaie cu 2. Se sperie ca fraierii. Wow! Ce? 48 de playeri. Da, e o mapă de 124. Sau pe acolo, pe undeva. Eu găsi una de 48. 120. Îmi spusei. Hai de capă, înveți să joci pe aia, e... Și e mare, bănuiesc, a? Nu mai mică. Serios? 5, mai suntem 7. Logică e mare, vere. Joacă 120 de player pe ea. Scăpai de ea, sper. Că nu mai vreau să merg cu shift-ul. Ia, pot să dau un spectate sau ceva? Nu cred. Nu mai știu pe care intraserăm. 2, 1, 0, 4, ceva de gen.
A, nu că ăsta se schimbă când... Bă, când mori se creează un chest, bere. Bine, se creează un chest de la tine. Cu itemele rămase. Nu-mi dă nimeni un leu. Mă duc să-mi fac sabii de iron. Mai știi când eram noi mici îți luasei tu cont premium numai pentru prostia aia de zi. Că poți să joci Naruto sau ceva. Păi mei. Cu serverul de Naruto. Mm. De mi-l dăduse colegul fratele. Dar chiar mergea ceva gen. Cum adică? Adică puteai să fie ambush și prostii de astea. Era făinuț. Da, nu pot să zic, era interesant. Pack crafting table. Direct sabii de iron. Mai făcut și niște săgeți, că tot eram pe aici. Mamă, ce mă speriai. Mamă, bă, vere, mai suntem câțiva. 2, 4, 5. Am și un comentariu foarte interesant. Care comentariu? Bă, dar chiar, bă, asta... Assassin's Creed Unity cât costă? Mult. 60 de euro? Tot era la început, atunci că tot cam atâta e noastră acolo. Bă, vede, dar aproape toate jocurile care apar noi și sunt șmechere sau... De exemplu, Da, când apare un sunt. Assassin's Creed sau a apărut Watch Dogs sau ceva, sau un Far Cry, toate sunt 60 de euro, 60 de euro. Da, asta e De destul unde de are fain. lumea 3 milioane să plătească un joc? Bă, tu ai avut când ți-ai luat ăsta Watch Dogs-ul și ai fost super șmecher. Watch Dogs a fost o excepție, era prea șmecher să nu iei. F3. Dar cui să apeși F3. E amuzant. Bine, știu că chestia asta e ilegală. De ce? Așa a zis. Acolo cineva, un admin, prostii. Păi de ce ar fi ilegală? Pentru că e un bug de la Minecraft și se rezolve un 1.8. Cred că de curând o să se rezolve. Nu știu, n-aveam ce face cu săgețile și cred că îl nimeri pe unul. Doar să-l sperie, o leacă. Și nu-mi dă nimeni un leu. Vin! Las că oricum îl publici ăsta al pui eu. Păi da, la atâta noroc de meci. Oricum a fost frumos. Ies și eu pe locul 4 dacă mor ăștia. Bine, pe 5. Nu ce chiar frumos meciul. Să văd acum cât mă ține fuga. Să sperăm că mult. Dar doi mă ei. Sunt 2 vere și Steam de fier De afieră. de iron. De afier. Cum face omul, e greșeală, inimă trebuie să stea în capul lui toată ziua. Nu vrei, dar e abuzat. Știu. Ai pus stropolul. Ți-am spus că nu mi-a mers. Și așa că am pus în comentarii. Tot aici sunt. Deci unul e atât de cretin încât și-și făcut buți de diamond. Poate Am om, dat singur foc. poate om avea prea multe. Prea multe muie în cur. Muri. Hai, vere, și aveam iteme atât de bune.
Măcar cu un meci ca lume, îl pui, da? Îl pun și eu, ce să fac. Na. Un meci ca lumea până a murit Teddy, mă. Pentru că muri așa ca un prost. Eu sunt curios dacă ies după arenă ce e. Ia uite, bă, că puteam să ieșim o grămadă din arena. Bă, tu știi cât era, bă, mapa? Puteai să ieși din arenă, treceai la un pod. Ia puțin. Încheia și episodul? Nu, încă stai o țără. Ok, deci cam atât a fost și pentru acest episod. Mulțumesc că m-ați urmărit și astăzi. Eu am fost Ahiro, el a fost Friptură. Bye, bye.